Astăzi vom afla câte vedete reușesc eu să tun în 24 de ore, iar cronometrul va începe din momentul în care vom ajunge în București. Așa că haideți să vedem care va fi prima vedetă pe care o vom tune. Ce faci, Alessio? Bă, bine, deja e 5 dimineața și am făcut atâtea chestii, m-am tuns. Unde te-ai tuns, Alessio? Doar tună și friză? Am un prieten, Davide, bun, talentat. Am lăsat să schimbăm mașina, băgăm bagajele și plecăm la drum. O să vedeți pe filmare ce vedete, care și cum le vom tunde, așa că să-i dăm spre București. Living by myself, paranoid as hell. Yesterday's tomorrow. Dragilor, abia ce am ajuns în București, mamă, deci jumătate de metru de zăpadă, cred, neironic. Mergem, mâncăm ceva și ne pregătim să-l tunem pe Tony Sykes și Petre Ștefan. Te salut, Petre, ce faci? Ce ziceți? Mamă, băi, eu tocmai mă pregăteam să plec la studio și uitat. Hai să ne tunzi, hai. Am avut un frate și-a dat masca jos. I-am văzut fața când am băbuit peste noapte. De fapt și de drept, niciunul n-a fost acolo să mă care. Petre, e gata atmosfera. Te pup, mersi mult. Mulțumesc eu, mă. M-am uitat în oglindă mai devreme, ca să nu minți în lume, e tare rău, chiar e tare rău. Și o să vin eu acum și cu un cadou pentru tine. O să te în lumea. Astea toată țara le așteaptă. Sunt bijuteriile Centaur, care sunt de un an de zile anunțate. Ia vezi frumos. E frumos rău. Da, top rău. Să-l pur sănătos, o să te înjure toată țara, că ăsta e mâna ta. Pune-mi-l tu. Îl ai înainte de a fi lansat. Ia vezi că ți-l pun eu, direct. Dar nici nu mai dai jos dacă ți-l pun. Nu-l mai dau, nu-l mai dau. Oricum poți să faci duș cu el, intri în piscină, nu ruginește de argint. Ia vezi, avem aici garanția, bam, argint. Bă, deci legit, da? Ia și ăsta dacă vrei să-l țin plic. Te pup și mersi mult. Chiar am vrea să merg. E frumos la moral ăla. După dacă vrei la noi. Mergi, mergi. Tare de tot. Dă-mi eu. Ia, se tremură ce de mână. Am dat cu partea. Am dat cu să simțim să nebunesc. Alessio, deci mai dus numărul 1. Bă, Tony, mersi. Tare rău de tot, frate. Deci ești pe bune, tare de tot. Și muncitori și ce vreți voi. Deci dacă vreți să vă tundeți bine, mergeți la Alessio, că în altă parte n-aveți unde. Te pup. Bravo, frate, ești numărul 1. Hai să-i dăm mai întâi un contur din ăsta blană. Eu la barbă sunt cel mai pretențios. Barba este gata, da? Un client pe neașteptate, cum ar veni? Ia să mă uit și Hai în să oglindă. vedem. Te iubesc. Ce trebuie? Mersi. Mersi mult eu. Deci, recomandare am dat și un număr la voi acolo. Nu, stai liniștit. Veniți la Alessio, o să te mute în București. Alessio, eu zic că a ieșit fade-ul super. A ieșit plan. I-am terminat acum de tuns pe băieți și mi-a zis Tony că i-a lăsat un cadou lui tata la mașină. Hai să vedem ce e. Mamă, ce saste. Mamă, cred că ne-a lăsat o proteină și ne apucăm de sală în cazul ăsta, nu? Mersi mult, Tony. Bă, super tare experiența cu Tony și cu Petre, sunt niște persoane foarte de gașcă, cum ar veni. Le mulțumesc foarte mult că au vrut să facă parte din acest vlog și hai să vedem cine este următoarea persoană. După cum am zis, am ajuns odată cu Călin, a parcat și el acolo mașina. Te salut, domnule, ce faci? Foarte bine. Da? Da. Pregătit? L-am pregătit pe Călin Noca pentru interviul de la România TV. Haideți să vedem. 10.000, 20.000? Da? Ok. Păi, în primul rând, cred că dumnealui poate să răspundă mai exact, pentru că este la conducerea acestei țări.
Suntem în întârziere, a venit Călinda, după cum ați văzut, i-a luat cei de la România TV interviu și acum mergem în grabă foarte rapid pentru că suntem în întârziere să-l tundem pe Andy Popescu. Hai! Am ajuns la Andy Popescu, mamă, deci e un frig în București și uitați puțin ce ninge afară. Sperăm să ne încadrăm cu toată lumea, dacă nu, cred că o să mai decalăm puțin niște persoane. După ce îl tundem pe Andy Popescu, mergem acasă la cineva foarte special. O să vedeți în secvențele ce urmează. Am băgat pe Insta, am făcut 130 de mii asta. Da, am văzut, asta am vrut să zic. Cum Ce? Cum ai, nu... Păi fac dușuri reci. Pentru mine asta a fost ușor, față de dușuri reci e mult mai greu. Da. Nu știu că și eu am început să Deci fac crede-mă. dușuri reci de atunci, știi, de când mi-ai zis, dar nu pot încă cu maxim rece. Fac așa cu o apă călie, așa. Orice medic trebuie să țină la curent cu toate informațiile relevante, pentru că medicina se schimbă în continuu. În diminețile în care fac duș rece, mamă, deci mă trezesc așa instant și mă E simt... normal. Te simți bine, corpul îți transmite că te simți bine. Am terminat un seara lui Andy Popescu. Andy, poți să te uiți în oglindă să-mi spui cum ți se pare? E ce trebuie, îmi place. Da? Par și eu mai tânăr, nu chiar așa de moș. Îți mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat și că mi-ai Eu îți mulțumesc că ai venit chiar la mine acasă. cu mare drag și sper să ne mai auzim. Mamă, deci Andy Popescu e top mondial, deci îmi place foarte mult de el, este foarte deschis, întotdeauna îl apreciez și îl iau ca pe un exemplu pentru că întotdeauna m-a ajutat cu multe sfaturi. Pe seara asta cred că am terminat filmările pentru că din cauza zăpezii s-au blocat niște drumuri prin București, nu mai ajungem la Elias din păcate. Cred că o să-l mai tundem pe Răzvan UVT să vedem, trebuie să-l întreb. Acum plecăm spre cazare și vedem ce facem. Salutare boșilor, suntem aici, ne-am venit să ne tundem. Urmează să-l punem pe băiatul ăsta la treabă, băiat care ne-a dat și de mâncare. Vedeți că din gura lui mănâncă și gura mea, da? Eu m-am tuns și săptămâna trecută, dar n-am avut cum să-l refuz pe Alessio, așa că mă tuns și săptămâna asta și dacă vine săptămâna viitoare, ghiciți ce, mă tuns și săptămâna viitoare. Normal, săptămâna viitoare s-ar putea să spunem pe cineva. Pe bune? Nu dăm nume. Pe bune? Da, dar nu glumă, dar ai fost lățit. Ai fost lățit? Da? Plan. Față de cum te-am anunț eu ultima dată, zi tu. Sincer să fiu, de nevoie n-aș fi făcut încă 300 și ceva de kilometri până la tine. Da, nu, zic așa, diferențe sunt, nu? Răzvan, îmi pare rău. Mai e, nu? I-am dat fake. Ce prank! N-ai ce să răși la față. Data e cu tot cu cap. Dăm cu zăpadă, să nu fie doar afară, să fie și în suflet. Da. Și dragilor, tunsoarea lui Răzvan este gata. Între timp ne-a ajuns și mâncarea, că n-avem ce să facem. Așa mai frumos ați văzut? N-ați mai văzut, aia zic. Salut! Ce zici, mare? Hai să intrăm, da. Cred că trebuie să fiu cu grijă cu capul pe aici. Hey guys, ce ziceți? Ajungem mare să-l tundem. Hai să vedem, Antonio. Dacă punem câteva scaune și asta, eu cred că da. Sperăm să ne încadrăm, da, în challenge-ul de 24 de ore. Am început challenge-ul ieri la ora 12:30 când am ajuns la Petre Ștefan și la Tony Sai, da? Iar acum ceasul este ora 11, îl mai avem pe Antonio E de 10, toast. e 10, e 10. A, e 10? Mamă, e 10. Știu că e ora 10, pentru că de obicei nu mă trezesc la ore din astea așa de vreme și știu că de mult am înjurat de dimineață când m-am ridicat din pat. Pe atunci trebuie să merite, neapărat. Am vorbit înainte cu băieții, am întrebat cum te-ai descurcat. Bun atunci, înseamnă că mergem la sigur. E clar. Nu am altă mașină. Nu cred. Te-a luat batere. Și lăsăm așa, nu? Și nu mai să încerc din Acum se vede la înălțime. Măcar arată interesant așa, gen? Nu vezi, ia. Și dacă mă lasă așa, mare lucru, am pățit mai rău, nu-i problemă. I-a scăpat unul odată aparatul, mi-a făcut așa, uite, ai linia pe o parte, am plecat așa acasă, am zis, hai.
Și... La un moment dat nu ți-a zis, tu rămâi, nu? Nu, dar pățeam foarte des că intra profesorul și ne ridicam toți să facem toată dragul. Bună ziua! Și mă vedea pe mine și face: ce faci, mă, te-ai urcat pe scaun? Dă-mă jos de pe scaun! Și ieșeam așa de după bancă și zic: nu, domnule, atâta sunt eu! Ok. Antonio, îmi pare rău, Dana, pentru gluma asta. Ce? Stai sigur, dacă mi-a stat prima loc în ultimul has să-mi bat piciorul și când ai venit cu ăla din fața așa și ai trecut așa, o stai... Abia ce l-am întors pe Antonio și hai să vedem cam cât de înalt este pe lângă mine. Da. Chiar vrei să vezi asta? Asta e în genunchi, e în genunchi. Eu acum stau în genunchi, că am zis să intrăm amândoi în cadru, gen, dar dacă tu ții neapărat, nicio problemă. Eu mă ridic acum. Mamă, deci... Ia, stai, ține mâna tinsă, Deci cred că... e puțin Da. peste, dacă ridică mâna în aer și eu dacă ridic mâna în aer, Wow! mai am puțin și poți să-i zic lui vecinul: bă, mai ușor cu muzica! Antonio, îți mulțumesc mult că ai acceptat. Da, eu îți mulțumesc mare. Arată super mișto, guys. Uitați ce treabă extraordinară a făcut Alessio. Nota 10. Și dragilor, acesta a fost challenge-ul de astăzi. Sunt foarte fericit că am reușit să tun cele 7 vedete în 24 de ore. M-ar ajuta foarte mult dacă îți dau un like, share și subscribe canalul meu de YouTube și un follow pe celelalte rețele socializare. Iar dacă v-a plăcut cum a fost editat acest vlog, vă aștept cu un like și un follow pe Instagram Zup Media.